Participanții proiectului de dezvoltare a resurselor umane, finanțat de Uniunea Europeană, speră într-o dezvoltare a localităților din județul Bihor, care au și azi bogate valori culturale, naturale și gastronomice. Proiectul se derulează cu o finanțare nerambursabilă de aproape 2 milioane de euro. Cei care absolvă cursurile de formare profesională beneficiază și de instruire în domeniul dezvoltării antreprenoriale. Bună ziua! Bună ziua! Jigo Elo îmi pare bine. Poftiți înăuntru. Jigo Elo din Sălacea este mamă a 2 copii. Asemeni multora din mediul rural aflați în căutarea unui loc de muncă, încearcă și ea de o bună bucată de timp să se angajeze în satul natal, dar până în prezent fără succes. Locurile de muncă în localitățile din zona Văii Ierului sunt puține, iar pe deasupra, din lipsa unei pregătiri profesionale corespunzătoare și a unor tehnici de marketing, localnicii sunt incapabili să-și promoveze valorile ținutului. Majoritatea localnicilor se confruntă cu greutăți de supraviețuire. Studiile mi le-am făcut aici în Sălacea. Am crescut într-o familie cu 3 copii, am 2 frați, iar pe vremea aceea nu am avut posibilitatea de a-mi continua studiile, pentru că întotdeauna mi se spunea că băieților trebuie să li se asigure pregătirea profesională. Jigo Elo nu s-a dat însă bătută. După terminarea școlii profesionale cu profil agricol, asemeni multor fete din sat, a lucrat într-o fabrică din Marghita și a întemeiat o familie, a născut copii și s-a îngrijit de gospodărie. Asemeni altora din împrejurimi și-ar fi putut părăsi satul natal în aparența unui trai mai bun, dar nu a făcut-o. Rădăcinile o leagă de Sălacea, așa că în ciuda greutăților, împreună cu soțul ei a încercat să se afirme în satul natal. Noi nu ne-am imaginat viitorul printre străini, ci doar aici și am hotărât să ne afirmăm acasă, deși a fost vorba să ne mutăm în Oradea, însă nu am ales acest drum. E de lucru, trebuie găsit doar domeniul. Și l-au și găsit. Pe lângă vechiul loc de muncă, capul familiei a pornit o afacere, iar Jigo Elo și-a continuat studiile. Mama a 2 copii mici a terminat liceul la Seral, iar obținerea diplomei de bacalaureat a motivat-o pe tânăra mamă care se instruia sârguincios să persevereze. Dintotdeauna și-a dorit să contribuie la înflorirea satului natal, de aceea a primit cu mare bucurie posibilitatea ivită anul trecut de a participa la cursurile de agroturism și ghid turistic. Avem zone foarte frumoase care merită să fie arătate și altora, avem cu ce să ne mândrim, dar pentru asta acestea trebuie prezentate. Trebuie să vii deci la un asemenea curs pentru a ști care sunt pașii ce trebuie făcuți pentru a ne dezvălui lumii. În acest sens, cursurile gratuite oferă ajutor pentru 200 de persoane din județul Bihor, printre care persoane ocupate cu agricultura de subzistență, șomeri și persoane aflate în căutarea unui loc de muncă. Orele teoretice sunt completate cu practica efectuată în unitățile turistice. Satul are potențial, știm cum să primim oaspeții, dar, de exemplu, modul de promovare sau de atragere a turiștilor, deci acest marketing, la noi nu merge. Ez ami nálunk nem megy. De aceea este extrem de util acest curs de dezvoltare antreprenorială de care beneficiază participanții. Jigo Elo se gândește la înființarea unei pensiuni cu ajutorul căreia să dezvolte turismul în satul natal, care odinioară se bucura de rang de oraș. Este în curs de amenajare o agropensiune care trebuie să fie gata și să funcționeze până la sfârșitul lui 2015, iar eu voi lucra aici. Utilizând cunoștințele dobândite pe parcursul celor 360 de ore de formare profesională, absolvenții au posibilitatea de a se angaja la unități turistice pe plan local, au posibilitatea să-și dezvolte afacerile de familie deja funcționale sau să pornească noi afaceri. La terminarea instruirii în domeniul dezvoltării antreprenoriale, grație specialiștilor Asociației pentru Promovarea Afacerilor din România, absolvenții beneficiază și de consiliere antreprenorială, pe parcursul căreia primesc sfaturi prețioase privind lansarea și dezvoltarea propriei afaceri. Investește în oameni. Proiect cofinanțat din Fondul Social European prin Programul Operațional Sectorial Dezvoltarea Resurselor Umane 2007-2013. Befektetés az emberekbe. A projektet az Európai Szociális Alap támogatja a Humán Erőforrás Fejlesztési Szektoriális Operatív Program 2007-2013 keretében.